Frunză verde fag, dorule sărac, lăutar pribeag, vindem zi cu drag, vindem zi să-nșir tot din fir în fir basmul lui Arghir, cel cu păr de fir, singur să mă mir, fosta când-o fost, că de n-ar fi fost, nu-i s-ar ști de rost. Fosta împărat, mândru luminat, ce avea cetate de înalte palate, cu rumuri de fier ce lovea în cer și în mijloc stătea și mi se înălța mândră mănăstire, loc de pomenire, mănăstire înaltă cum n-a mai fost altă, și asupra ei mării că-mi vedeai că în loc de cruce soarele străluce. Și avea împărăteasă tânără, frumoasă, ca nalba de nalbă, ca lacrima albă. Pe fruntea senină costea de lumină și avea trei ficiori, ca și trei bujori, vara înfloritori. Frunzuliță tei, dar din ei tu strei, cine mi-era, cine cu ochi de lumine, cu statură înaltă ca dalia învoalată, gingaș de mijloc și cu vierzi de foc, îmi era Arghir, cel de trandafir, cu părul de fir, și împărat-o avea lângă curtea sa o mândră grădină de miroase plină și roiul de albine prin florile d'albe de naramze albe, grădină de flori, de pomi roditori și de sărbători. Dar deci te duceai, de nu te pierdeai, prin umbre răcori, prin cărări de flori, iată mării, iată, când dădeai deodată d'un pom de grădină cu flori de lumină ce înflorea în zori pe la cântători, iar la zi n-amiază scutura de raze înflorita-i leasă, iar la miez de noapte rodea mere coapte, mere de aur mari cu sâmburi tari de mărgăritari.